Durerile de cap și de maxilar sunt primele simptome ale bolii vieții moderne, bruxismul. Bruxismul sau scrâșnitul din dinți, așa cum mai este cunoscută, este o afecțiune dentară foarte comună, întâlnită atât la adulți cât și la copii. Această afecțiune se caracterizează prin scrâșnitul din dinți, încleștarea maxilarelor și dureri ale articulației. Bruxismul sau scrâșnitul din dinți este de două feluri. Primul tip este cel nocturn și este cel mai răspândit, fiind caracterizat de scrâșnirea automată a dinților și contracții ritmice ale maxilarului. Cel de-al doilea tip de bruxism este reprezentat de cel diurn, care are loc pe timpul zilei și care apare ca reacție în momente de panică, nervozitate, anxietate și multe altele. Efectele negative ale scrâșnitului din dinți nu întârzie niciodată să apară, așa că dacă vă confruntați cu această afecțiune, este important să cereți ajutorul specialistului. Noi în această dimineață, Jenny, cerem ajutorul specialistului, iar alături de noi este doamna doctor Beatrice Gâșman, medic stomatolog. Bună dimineața, bine ați venit la noi! Bună dimineața, bine ați venit! Așadar, bruxismul este o afecțiune de care suferă atât copii cât și adulți. Haideți să începem cu începutul. Ce înseamnă mai exact bruxismul? Așa cum era menționat, bruxismul înseamnă scrâșnirea dinților, apare mai ales noaptea. Principalele semne care apar, așa cum spunea, sunt durerile de cap, durerile de maxilare, dar poate să apară și semne la nivelul dinților. Dinții au eroziuni la nivelul coletului, deci spre gingie, apar fracturi, se pot desprinde lucrări, se pot deplasa dinții. Cauzele sunt multiple. În primul rând, așa cum spuneați, depresie, nervozitate, anumite tratamente. Întâlnesc frecvent acest diagnostic. Zilei, că e stresat, ești nervos, pe timpul zilei, dar știi tu cum e, ce te macină în timpul zilei se manifestă noaptea. Cei mai mulți pacienți sunt nervoși, sunt afectați de cauzele cotidiene și atunci noaptea se manifestă acest simptom. Deci, practic, distruge în totalitate dinții acest scrâșnit, din cauza diverselor cauze pe care le-ați menționat. Dinții, ligamentele parodontale, osul este afectat, articulațiile temporomandibulare, mușchii, deci întreaga față este afectată. Dar când este mai periculos acest scrâșnit de dinți? Pe timpul zilei sau pe timpul nopții, practic, nu suntem conștienți? Așa cum spuneai, noaptea nu ești conștient, deci e mai periculos noaptea pentru că nu știi ce să faci și de aceea sunt și soluții. Sunt acele gutiere cu care se doarme noaptea. Se recomandă acele gutiere făcute în cabinet, deci se ia un mulaj în funcție de structura dentară și osoasă și pacientul doarme cu acel mulaj noaptea. Este o gutieră asemănătoare sportului ca în box, dar este ușor mai fizionomică. Un material din silicon, deci este ușor acceptată, nu este dură, nu este abrazivă, pacientul doarme cu ea, nu există riscul să o înghită. Foarte mulți pacienți mă întreabă dacă o înghit. Nu ai cum să o înghiți pentru că are formă de potcoavă, forma literei C, este destul de mare și este ușor de acceptat. Foarte rar sunt pacienți care nu acceptă, poate nu știu, au un simptom de vomă sau efectiv psihic nu acceptă. Dar se face vreo analiză sau cum vă dați seama dumneavoastră ca medic stomatolog că persoana respectivă suferă de bruxism? La nivel dentar, vezi, în primul rând, eu la nivel dentar mă uit și dacă văd abraziuni foarte multe, deci generalizate pe toate măsele, așa cum avem și în această imagine, îmi dau seama că este o cauză de bruxism, pentru că nu ai cum să fie altă problemă dacă sunt uzuri generale. Și așa cum era și în imaginea prezentată, apar niște fracturi la nivelul coletului, despre gingie, se desprinde smalțul din zona cea mai sensibilă. Apar dureri ale articulației, așa cum vedem în imagine, dureri ale articulației temporomandibulare, dureri care pot fi confundate cu otită. Pacientul zice, mă doare urechea sau m-a prins curentul. Nu. Ai o problemă de cauză dentară. Acum, în stomatologie s-au născut și anumiți specialiști pe articulație temporomandibulară, deci dacă nu ești mulțumit de cauza sau de tratamentul pe care ți-l oferă stomatologul, poți apela la un specialist în acest sindrom, dar, repet, cu gutiere se poate rezolva cauza. De asemenea, eu recomand complex de vitamina B, pentru că s-a demonstrat că acest complex de vitamina B ajută articulația, ajută corpul să se destindă. B sau D, că n-am B de la Bogdan. Da, B de la Bogdan sau de la Beatrice și atunci organismul este relaxat, mușchii se relaxează și nu mai apare acest bruxism noaptea. Am copii cărora nu le aplic din prima gutieră. Adică magneziu, nu? Da, deci complex de vitamina B. Sunt pe piață diverse produse, exact așa se numește, nu dau firma.
La copii nu recomand gutiera, scuză-mă că te-am întrerupt din prima. Deci întâi văd cauza și le recomand acest complex de vitamina B și de asemenea găsită cauza. mai periculos la copii? Da, eu consider că da, pentru că smalțul este în formare. Copilul nu știe să spună mă doare ceva sau poate noaptea nu doarme părintele cu copilul în cameră și nu-și dă seama ce are. La copii trebuie găsită cauza. Sunt copii afectați de schimbarea de mediu, de grădiniță, de un coleg la școală. Trebuie vorbit cu un psiholog, găsită cauza. Pentru că el poate să nu spună, dar noaptea se manifeste prin acest scrâșnit și credeți-mă, este un zgomot asurzitor noaptea, un zgomot, deci cel care stă lângă copil nu poate să doarmă. Părintele spune, domnule, nu mai pot, e un zgomot. Citeam la un moment dat pe internet că poți rămâne și fără auz din cauza acestui scrâșnit din dinți, este adevărat? Nu sunt studii făcute, da, probabil un caz, două particular, dar în cazuri extreme în care omul este neglijent și nu se duce, da. O boală destul da, de da, gravă nu și este de trebuie neglijat, nu este de Exact. neglijat. Unele studii spun că acest bruxism apare și în cazul în care copilul are viermișori intestinali, deci se fac anumite analize. Dar principala cauză este aceasta de nervozitate, de stres. Dar poate să mai fie și altă cauză dentară, de exemplu la adulți, dacă au niște lucrări protetice uzate, vechi sau incorect puse. Chiar ieri am văzut un caz, lucrare protetică foarte mare, care nu este în concordanță cu mușcătura pacientului. Atunci, normal că ziua te controlezi cât de cât, dar noaptea, când stai cu gura închisă, gura nu se mai închide perfect. Și apare această deviere a mandibulei pe maxilar și apare scrâșnitul de dinți. Iar lucrarea trebuie schimbată. Sau la copii, dacă au dinții strâmbi, înghesuiți, la fel, nu se mușcă bine, se scrâșnește noaptea și se corectează prin aparat ortodontic. Unde poate duce un bruxism netratat la timp? La afecțiuni foarte grave, mă refer la dinți, la os, la parodonțiu, deci la ceea ce susține dintele, dar pot să apară probleme și la nivelul articulației, deci la nivelul urechii, articulații temporomandibulare, balamaua aceasta de la nivelul maxilarului și a mandibulei. Deci ar trebui o simplă vizită la medicul stomatolog în momentul în care realizăm, că poate nici nu realizăm că ne scrâșnim dinții, că e probabil că e ceva așa mecanic făcut de noi. Exact. Și nu atât de conștient, ar trebui să facem o vizită la medicul și medicul stomatolog. prin palpare își dă seama, pentru că atunci când aplici indexul pe articulație, îți dai seama când pacientul la deschidere de gură are un anumit zgomot nespecific. E ca și cum se deplasează ușor din articulație, nu are o mișcare așa cum trebuie, este ușoară deviație. Deci se simte, nu este ceva... Și spuneați gutieră, da? Da, miorelaxante, deci medicamente care relaxează musculatura feței și complex de vitamina B, vizite la psiholog dacă este o cauză gravă, la cei care au tratamente psihotrope, doar gutiera, deci atât se recomandă. Deci sunt foarte mulți adolescenți sau tineri care au tratamente pentru depresie, ansietate și dezvoltă în timp și această problemă. Dar există și acele injecții care se pot face în maxilar? Da, sunt și acele injecții, nu am văzut studii foarte multe făcute pe aceste temă, tot de relaxare, tot de... Eu nu am văzut studii. Sau... Da, sunt niște substanțe care relaxează puțin articulația. Sunt puțin sceptică în ceea ce privește noul până nu văd studii făcute. Deci sunt puțin sceptică, aș merge tot pe ideea de bază de gutieră, de vizită, de înlocuirea lucrărilor protetice și doar în cazuri extreme ajuns la această metodă. Cum ar trebui părinții să-și dea seama acasă că și copiii lor suferă de bruxism? Cum se controleze? Părintele recomand frecvent să vină părintele cu copilul de cel puțin 2 ori pe an la stomatolog. Nu atunci când este umflat, cum se întâmplă frecvent, deci, repet, nu când este umflat copilul. Trebuie la controale. De cele mai multe ori controalele sunt gratuite. Copilul vine însoțit de părinte și se spune ai eroziune, ai abraziune, ai uzură pe dinți. Trebuie să iei măsura respectivă. La copii care consumă băuturi carbogazoase, de exemplu, doar medicul stomatolog poate să-și dea seama că este un consum de băuturi carbogazoase în exces și nu acest bruxism. Deci sunt diverse cauze pe care doar un medic specialist le poate interpreta. Există anumite alimente care ar trebui complet evitate? Guma de mestecat, caramelele, acadelele sparte între dinți, da? Deci sunt copii care... Acele bomboane dure, da, nu? dure. Deci am întâlnit părinți care spun, doamne, nu am ce să-i fac, asta este copil. Nu, hai să încercăm să corectăm obiceiurile. Nu poți să spui, nu am ce să-i fac, e prea mic. Nu-i dau acadea, dă-i un fruct, dă-i o bomboană, nu știu, ușor gumată, dă-i ceva care înlocuiește. Atunci când copilul sparge acele acadele la vârsta, nu știu, de 4, 5 ani, 6 ani, între dinți, atunci articulația este afectată, este bruscată. Trebuie să facă un efort mai mare față de cât este ea planificată la această vârstă și nu este normal. Dinții distruși în urma acestei boli
se mai pot repara, se mai poate face ceva? Dacă este o uzură generalizată, deci toți dinții sunt abrazați, de obicei se recomandă lucrări protetice, deci toți dinții să fie înlocuiți, pentru că toată dimensiunea cavității bucale este modificată, nu poți să mai înlocuiești doar într-o parte. Și dacă faci doar într-o parte lucrare, în partea cealaltă dinții naturali se abrazează complet diferit. Trebuie să fie, deci, niște forțe masticatorii egal distribuite pe toți dinții și pe toate lucrările. Deci, practic, prin acest scrâșnit de dinți distrugi textura Și de dintelui? multe ori eu compar acest scrâșnit al dinților cu zgomotul de proteze neadaptate sau vechi, se aude sau ca zgomotul de castaniete la dansatoarele de flamenco, da? Deci este zgomotul specific, îți dai seama imediat. Uite, se aude mai în gol. Da, cred că ai o problemă. Da, depinde probabil că și acest bruxism probabil are anumite etape, nu? Are anumite Începe etape, Asta da. poate fi un exercițiu dacă se aude în gol. Foarte... În gol, dacă ai probleme, dacă ai dureri, La mine mi se aude. da, de ureche, de mandibulă, dacă ai dureri de cap și nu găsești cauza, deci nu este normal să ai dureri de cap, da? Atunci trebuie să găsești această cauză. Vă mulțumim foarte mult că ați venit Mulțumim la tare noi în această Cu drag. dimineață. Vă așteptăm cu mare drag. Doamna doctor Beatrice Gâjman, o găsiți și pe Facebook, dar și pe internet. Mulțumim foarte mult!